În anul 2023, un jucător a găsit pe internet un joc necunoscut. Nu avea nume, doar o iconiță cu o față galbenă care zâmbea curios, l-a descărcat și l-a deschis. La început totul părea normal, până când pe ecran a apărut un mesaj. Nu mă privi prea mult. A crezut că este doar o glumă și a continuat. Să joace după câteva minute, toate personajele din joc au început să dispară unul câte unul. În locul lor apărea aceeași față zâmbitoare. Nu se mișca și nu scotea niciun sunet. La miezul nopții, monitorul a făcut complet negru, iar din difuzoare s-a auzit o voce soptită. Eu sunt Verity și acum știu unde locuiești, calculatorul să închizi singur. În dimineața următoare pe birou se află o fotografie. În ea era chiar casa jucătorului surprinsă în timpul nopții. Speriat, a șters jocul și a aruncat calculatorul, dar era prea târziu. În fiecare noapte apărea aceeași față zâmbitoare în oglindă pe telefon și chiar în visele lui. După câteva zile, băiatul a dispărut fără urmă. Poliția nu a găsit nimic în afară de monitorul rămas pornit. Pe ecran scria un singur mesaj: următorul ești tu. De atunci se spune că dacă vezi fața lui Verity într-un joc și o privești prea mult, Verity începe să te urmărească, iar odată ce te găsește, nu mai poți scăpa. Mulți spun că povestea este doar un mit, dar nimeni nu a avut curajul să caute din nou jocul lui Verity.